Când oamenii aud cuvântul infidelitate, se gândesc aproape automat la sex. Dar în realitate, multe relații extraconjugale nu încep în dormitor. Încep în singurătate emoțională. Încep în spațiul acela tăcut în care doi oameni încă locuiesc împreună, dar nu se mai întâlnesc cu adevărat. De multe ori, în spatele infidelității nu este doar dorință sexuală, este nevoia de a fi văzut, de a fi ascultat, de a fi dorit, de a conta din nou pentru cineva. Și foarte multe persoane care s-au întâlnit cu această parte a infidelității sau au început o relație paralelă spun același lucru. M-am simțit din nou viu că trăiesc. Și e important să înțelegem asta. Pentru că uneori oamenii nu caută o altă persoană. Ei caută să se simtă din nou ascultați, să se simtă validați și conectați din punct de vedere emoțional. Iar asta spune foarte multe despre singurătatea emoțională care poate exista chiar și în interiorul unui cuplu.